Bună, dragii mei! Și bine v-am găsit la o altă rețetă de murături pentru iarnă. Astăzi voi face ketchup. De casă, bineînțeles, fără conservanți. Și avem nevoie de următoarele ingrediente. Lista o să o las în descrierea filmului. 2 kg și jumătate de gogoșar, pe care bineînțeles că l-am curățat dinainte ca să nu vă plictisesc. L-am tăiat așa micuț, în două și după aceea încă o dată două. 2 kg și jumătate de roșii tăiate mai micuțe, 1 kg de ceapă tăiată mare, pentru că le voi fierbe pe toate. Avem nevoie de 70-80 de grame de zahăr, de câțiva usturoi, știu eu, așa ceva. O să-i cântăresc. Avem nevoie de ulei, foi de dafin, avem nevoie neapărat de busuioc uscat, de cimbru uscat, de boia, bineînțeles afumată, că e mai bună, sare și piper și vedem după aceea la gust ce mai avem noi nevoie. Usturoi puneți după gust. Acum voi pune apă peste roșii, dar nu foarte multă, în jur de 100 de mililitri, cam așa ceva. Și le vom pune la fiert. Gogoșarul de asemenea. Punem apă peste gogoșar. Cam 300 de mililitri. Așa. Și vom pune la fiert și pe ei până când se desprinde coaja gogoșarului de pe pulpa gogoșarului. După aceea continuăm. Pe acestea le voi pune la fiert ceapa, kilogramul de ceapă, îl vom pune într-o oală. Împreună cu usturoiul, pe care nu-l tai, pentru că vor fi mixate cu blenderul. Îl punem direct așa. Puneți după gust, dacă nu, nu-l puneți deloc, dar omiteți. Punem de asemenea apă, ca să fiarbă în apă. Și când scade apa, ele se înmoaie și este perfect. Nu trebuie nici foarte multă apă. Acum le punem la foc toate 3 oalele. Le lăsăm la înmuiat foarte bine, amestecând. După ce se mai înmoaie, pentru că acum sunt foarte multe și nu se poate amesteca, dar ele fierbând mai scad, sigur că da. Scade și apa care am pus-o peste. Și o să vedeți ce ketchup delicios avem noi aici. Între timp sterilizăm niște sticle. Eu pun în sticle, dar puteți pune și în borcane mici. Și adăugăm pe rând și celelalte condimente, dar la sfârșit. Acum lăsăm să fiarbă foarte, foarte bine, amestecând pentru a nu se lipi de fundul oalei. Și ceapa trebuie să fiarbă până se înmoaie, până se topește. După care, când a scăzut apa de pe ceapă, că punem puțină, atunci facem cu blenderul. Acestea le vom pasa cu blenderul după ce s-au fiert foarte bine. Apoi le voi da prin strecurătoare într-o oală mai mare, unde le voi uni toate împreună. Dar aceasta mai târziu. Ne vedem în curând. După cum vedeți, roșiile mele s-au fiert. Să vă arăt cum arată, foarte important. Așa trebuie să arate. Foarte bine fierte, zemoase, care se desprind foarte ușor pielea de pulpă. Vedeți aici? Se desprinde foarte ușor. Iar acum le vom pasa cu blenderul. Așa trebuie să arate. N-am pus sare la fiert, pentru că voi pune după aceea. Vedeți, ardeiul fierbe și el.
A scăzut foarte mult, dar mai trebuie să fiarbă până se înnoaie foarte bine. Gogoșarul, mai bine zis. Ceapa, la fel, este foarte bine făcută, dar o mai lăsăm încă câteva minute până scade tot lichidul care l-am pus. Cele 200 de grame aproximativ de apă în care am pus la fier ceapa plus usturoiul. Mai lăsăm să fiarbă puțin. Și acum pasăm cu blenderul roșiile. Cu mare grijă să nu ne ardem. Luăm blenderul. Acum pasăm roșiile noastre foarte bine. Pasez foarte bine roșiile ca să nu mai fie niciun pic de pulpă, să fie doar roșia măcinată foarte bine. Am terminat roșiile de pasat, așa arată. Mai amestecăm puțin și în ceapă, pe care o voi face și pe ea imediat, încă câteva minute. Amestecăm și gogoșarul. Vedeți că de mult a scăzut deja la jumătate. Și să vedeți ce ketchup scoatem noi aici. Nici nu vă imaginați. Este puțină muncă, dar merită efortul. Lăsăm să fiarbă. Trebuie să vă arăt cum arată. Așa arată. Lăsăm să mai fiarbă, să mai scadă, pentru că nu este gata. Mai trebuie un pic. Acum, într-o oală mare, vom strecura roșiile noastre pasate și punem din oală în sită, ca să nu avem semințe. Trebuie să strecurăm această supă de roșii. Și cu puțină răbdare facem un lucru extraordinar de delicios. Fără să ne ardem. Vedeți ce fain se aleg semințele? Sper că mă vedeți bine. Și tot așa punem până terminăm sucul nostru de strecurat. Să rămână în oala cealaltă curată doar pulpă de la roșii. Și așa vom proceda și cu gogoșarul. Tot așa îl strecurăm prin sită. După cum puteți vedea, restul rămâne în sită. Și tot așa continuăm până terminăm. Extrem de ușor. Încercați rețeta și o să fiți foarte, foarte mulțumiți. De gust. Aici am măsurat și 50 de ml de oțet. Eu voi pune și puțin oțet. Oțetul cu toate celelalte rezultă ceva excelent. Puțin picant. Eu am pus puțin picant. Dacă vreți să puneți 2-3 ardei sau poate și mai mult, ardei iute. Dacă vreți picant, puneți mai picant. Că eu voi pune la sfârșit și puțin piper. Mai amestecăm și în oala noastră. Vedeți ce fain a scăzut? Scade tot mai mult. În apa pe care am pus-o, că am pus apă. Mai lăsăm să fiarbă. Ceapa este gata cu usturoiul. Trebuie să vă arăt. Ceapa și usturoiul deja s-au înmuiat foarte bine
și așa le vom lăsa. Când scade lichidul, sunt foarte bune de pasat. Și continuăm până terminăm de trecut prin sită tot sucul de roșii. Punem sucul nostru de roșii, care arată așa. Trebuie să vedeți cum arată. Arată foarte bine. Este destul de consistent. Îl punem deoparte și continuăm ceapa noastră, care deja este fiartă, după cum vedeți. Lichidul aproape că s-a evaporat de tot. S-a fiert foarte bine și usturoiul și ceapa. Iar acum, bineînțeles, îl vom face cu blenderul și pe el. Vom blendui ceapa noastră cu usturoiul. Foarte bine, foarte mărunt. Am blenduit foarte bine ceapa și usturoiul. Iar arată cam așa, ca un piure foarte subțire. Să vă arăt. Să nu mă ard. Așa arată, ca un piure, ceapa și usturoiul. Așa trebuie să fie. Pe care îl vom goli peste sucul nostru de roșii. Îl vom goli în oală. Este foarte subțire, așa trebuie să fie, dar fără apă, fără lichid, să fie sucul lui propriu. Apa s-a evaporat. Gogoșarul este aproape gata. Amestecăm. Arată foarte bine. Acum voi pune vreo 3-4 lingurițe de sare. Voi mai pune la sfârșit dacă mai este nevoie. Și amestecăm să se topească sarea în oală direct aici. Punem oala deoparte și vom lua gogoșarul, care este și el gata. Am oprit focul. Gogoșarul arată cam așa. Trebuie să avem grijă că arde extrem de tare. Este o oală de fontă care este foarte fierbinte. Gogoșarul s-a fiert și el foarte bine. Acum voi scoate îl voi scoate în alt vas. Luăm o spumieră și bineînțeles că îl vom scoate fără lichid. Deci apa aceasta din interior nu voi folosi. Și așa scoatem pe tot. Am strecurat de zeamă și gogoșarul și acum îl vom face din nou cu blenderul foarte mărunt. O pastă de gogoșar. Am terminat și gogoșarul. Am dat cu blenderul și gogoșarul nostru. Uitați cum arată gogoșarul pasat. Acum aceeași procedură. Vom pune sita și vom trece gogoșarul prin strecurătoare. Același procedeu ca la roșii. Trebuie să cadă doar pulpa gogoșarului. Vedeți ce bine se... Sper că vedeți. Vedeți ce bine curge pasta de gogoșar? Ca să putem alege pielița de la gogoșar să rămână în sită.
Și așa facem până terminăm tot gogoșarul de trecut prin sită. Am strecurat și gogoșarul prin sită. Așa arată. Gros. Dar este foarte bun. Acum cred că voi muta în această oală pentru că este mai largă la gură și cu mare atenție voi turna compoziția în oala asta mare pentru că este mai largă și îmi va permite să amestec mult mai bine ketchupul nostru. Golim și restul de gogoșar. Este destul de mult în oală, dar ea va fierbe, va scădea. Voi adăuga și condimentele când este aproape gata ketchupul nostru. Amestec puțin. Bineînțeles, cine are ceaun poate să facă și la ceaun, cantitate mai mare. Dar pentru noi acesta este suficient. Ingredientele le aveți scris în listă, exact ceea ce eu am folosit, cu grame și mililitri. Acum voi pune la fiert și las să fiarbă până scade puțin, după care voi adăuga și condimentele. Am pus în roșii 4 lingurițe cu vârf de sare și voi vedea după ce scade dacă mai e nevoie de sare și toate celelalte le voi pune imediat după aceea, după ce scade puțin. Acum o las să fiarbă foarte bine. Ketchupul nostru a scăzut, am amestecat în continuu pentru a nu se lipi, iar acum voi pune condimentele, busuiocul, o lingură cu vârf de busuioc pentru că dă un gust deosebit, foile de dafin, așa, puțin cimbru, o linguriță mică, o lingură mare de boia dulce, bineînțeles că este afumată pentru a da un gust mai bun acestui ketchup. Și acum așa suntem gata. Punem și restul ingredientelor. Zahărul. Amestecăm. Uleiul. Punem și o linguriță mică de piper. Adăugăm și 50 de ml de oțet de 9 grade. Și mai punem și o linguriță de sare, pentru că mai trebuie încă puțină sare. Și acum vom amesteca și voi mai lăsa câteva minute până mai scade încă puțin. Amestecând în continuu pentru a nu se prinde de fundul vasului. Și imediat suntem gata cu ketchupul nostru delicios. Mai lăsăm să dea câteva clocote pentru o jumătate de oră și este gata. Între timp pregătim și sticlele în care le vom goli ketchupul. Îi dăm consistența care o dorim. Mai gros, mai subțire, cum vreți. Dacă vreți mai gros, lăsați să fiarbă puțin mai mult. Dar iasă ceva excepțional. O să vă fac și alt ketchup cu altă ocazie, cu mere. Ceva senzațional.
Alt gust. Acum lăsăm la fiert și revenim. Dragii mei, ketchupul nostru este gata. Vedeți cum sare pe haine curate? Riscul meserii. Așa că, uitați aici ce am făcut noi astăzi, aici ce minunăție de ketchup. Acum îl lăsați, dacă vreți mai gros, lăsați mai mult să fiarbă. Este suficient de gros. Acum îl voi goli în sticle bine sterilizate, fără să ne ardem. Uitați ce culoare frumoasă are, roșu, foarte frumoasă. Acum, cu grijă și cu atenție, punem în sticle, așa fierbinte cum este. Vom scoate și frunzulițele și vom umple sticlele noastre. Și să nu vă spun ce gust bun are. Delicios acest ketchup de casă. Nu mai cumpărăm niciodată ketchup din magazin. Atât este de delicios. Vom pune capacul și asta este. Și este un ketchup care și 2 ani rezistă. Perfect! Punem deoparte și continuăm să umplem toate sticlele. Încercați rețeta cu mare încredere. Și ați văzut că n-am pus deloc conservant. Doar că trebuie foarte bine sterilizate sticlele și trebuie foarte bine să fie fiartă compoziția, sigur că da. Sare puneți după gust. Zahăr de asemenea. Condimente de asemenea. Fiecare face pe gustul lui, propriu și personal. Vedeți ce culoare superbă are, un roșu aprins. Și gustul delicios. Perfecțiune. Dacă nu aveți asemenea sticle, puneți în sticle normale, la fel de valabil este. Nu este nicio problemă. Acum punem următoarea. Cu mare grijă, pentru că arde teribil. Frunzele le vom scoate. Și din cantitatea care am făcut-o eu, o aveți scrisă în descrierea filmului, vă iasă destul de mult ketchup. Punem și următoarea sticlă și tot așa. Mai amestecăm puțin. Vedeți, consistența este bună. El răcindu-se, se mai îngroașă puțin. Închidem sticla la gură. Continuăm. Vedeți că ne iasă destul de multe sticle de ketchup. Deci nu merită să cumpărăm, chiar dacă necesită puțin timp. Gustul este diferit și nu se compară cu cel din magazin. Incomparabil. Și busuiocul care dă o aromă specială, deosebit de bună. Eu voi pune ketchup și în borcane, dar nu este nicio problemă, puteți să puneți și în borcan, pentru că nu are importanță. Important este să fie sterilizate și foarte curate. Așa arată. Senzațional și o culoare superbă.
Mergem mai departe și terminăm de pus în borcane. Așa arată. Și asta este tot. Ne-a mai rămas foarte puțin aici. Acesta este ketchupul nostru de astăzi. Foarte bine. Așa arată. O culoare senzațională. Să gust să văd, să vă spun cum este. Wow! Trebuie să încercați această rețetă. Ingredientele le aveți în descrierea filmului. Vă mulțumesc frumos că ați fost cu mine până la finalul acestei super rețete. Și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!